Bună ziua, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu Delicatese Eli! Pentru că se apropie sărbătorile pascale, vom face astăzi un decor deosebit pentru masa de Paște și anume un coșuleț din aluat de pâine în care să punem ouăle vopsite. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru aluat avem nevoie de 650 de grame de făină cu 11% proteină, 350 de ml de lapte călduț, 21 de grame de drojdie proaspătă sau 7 grame de drojdie uscată, 40 de ml de ulei vegetal, un ou de mărime medie, 30 de grame de zahăr și 10 grame de sare. Pentru a unge coșulețul avem nevoie de un ou plus 2 linguri de lapte. În plus mai avem nevoie de 2 boluri cu diametru de 20 de cm, apte pentru cuptor. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl facem este să pregătim maiaua. Punem într-un bol încăpător drojdia proaspătă sau 7 grame de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr din cantitatea totală, adăugăm aproximativ 50 de ml de lapte călduț din cantitatea totală și punem o lingură 2 de făină din cantitatea totală. Amestecăm bine toate ingredientele și le lăsăm 10 minute să se odihnească pentru activarea drojdiei. După 10 minute drojdia este activă, așa trebuie să arate. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul și amestecăm bine pentru a-l dizolva. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să depășească 38 de grade pentru că va omorî drojdia. Adăugăm și oul pe care l-am bătut puțin cu o furculiță. Sarea o vom adăuga pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm bine toate ingredientele și adăugăm uleiul puțin câte puțin. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. După aproximativ 20 de minute de frământare, aluatul este elastic și neted. Ungem un bol cu ulei și transferăm aluatul în el. Acoperim bolul cu folie de plastic și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti castroanele pe care vom modela coșulețul. Ungem castroanele cu unt și le acoperim cu hârtie de copt. Eu am folosit 2 castroane apte pentru cuptor cu diametru de 20 de cm. Pentru marginea coșulețului vom desena cu un creion circumferința castronului pe care vom modela coșulețul. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa de lucru cu puțin ulei,
și trecem la împărțirea aluatului. Eu l-am împărțit în 22 de bucăți egale, a câte 50 de grame fiecare. Din bucățile de aluat formăm 22 de mingi. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm 5 minute să se odihnească. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Fiecare mingiuță în parte o aplatizăm cu palmele, o rulăm și o sigilăm la capete. Așezăm palmele pe centrul ruloului și îl rotim pe masa de lucru unsă cu puțin ulei. Întindem rulourile puțin câte puțin, dinspre centru înspre exterior. Nu le vom forța pentru că se vor rupe. Vom rezerva 3 rulouri pentru toarta coșulețului, iar 5 vor fi pentru margine. Restul le vom folosi la coșuleț. După ce am întins șnururile aproximativ 65 de centimetri, le pudrăm cu puțină făină ca să nu se lipească când le vom împleti. Următorul pas este să pregătim tava în care vom așeza crăticioara. Tapetăm tava cu hârtie de copt și o decupăm la jumătate. Vă recomand să folosiți o tavă cu găuri, în felul acesta căldura va pătrunde mai bine și coșulețul se va coace și pe interior. Așezăm 5 șnururi pe verticală și le încrucișăm la jumătate. Le vom lăsa cu 2 cm mai lungi pentru că se vor ridica după ce le împletim. Tăiem din șnur ce este în plus și piciorușul rămas îl așezăm printre celelalte. Pentru formarea coșulețului am folosit 15 piciorușe. Dacă folosim un bol mai mare, va fi nevoie de mai multe șnururi. După ce le-am așezat pe toate, aplatizăm fundul coșului, astfel încât să unim toate șnururile. În continuare, lipim șnurul pe dedesubtul celuilalt din verticală și începem să împletim. Dacă nu vrea să se lipească, ungem cu puțină apă. Când am ajuns la finalul șnurului, lipim altul pe dedesubtul șnurului vertical și îl vom uni cu șnurul de dinainte. Împletitura nu trebuie făcută foarte strâns pentru că va mai crește la cuptor. Continuăm în acest mod până terminăm de împletit coșulețul.
După ce am terminat de împletit coșulețul, tăiem cu o foarfecă șnurul care este în plus. Două dintre șnururi le vom întinde aproximativ 100 de centimetri. Vom face cu ele o împletitură de 2 pe care o vom folosi la marginea coșului și la baza coșului. Așezăm împletitura pe marginea coșulețului și o strângem bine la capete. La fel vom proceda și cu împletitura de la baza coșulețului. După ce am terminat de împletit coșulețul, vom bate un ou cu 2 linguri de lapte și ungem coșulețul cu acest amestec. Coacem coșulețul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-25 de minute. Între timp vom face o împletitură de 3 șnururi pentru toarta coșulețului. Întindem șnururile în funcție de adâncimea bolului pe care le vom așeza. După ce le-am măsurat în felul acesta, le pudrăm cu puțină făină și le unim la un capăt. Punem împletitura pe bolul pregătit mai devreme și tăiem cu o foarfecă ce este în plus. După 25 de minute, scoatem coșulețul de la cuptor. Facem un sirop dintr-o linguriță de zahăr și 2 de apă și ungem coșulețul cu el. Lăsăm coșulețul să se răcească pe bol și trecem la următorul pas. Întindem și cele 5 rulouri rezervate pentru margine în funcție de mărimea desenului făcut mai devreme. Dacă doriți ca deschizătura coșului să fie mai mare, vă sfătuiesc să faceți șnururile cu 30 de cm mai lungi decât cercul desenat. Pudrăm șnururile cu puțină făină și le unim la unul dintre capete. Regula la această împletitură de 5 este foarte simplă. Primul șnur din dreapta îl ducem pe deasupra peste celelalte 2 șnururi. Apoi primul șnur din stânga îl ducem pe deasupra peste celelalte 2 șnururi și îl împletim la jumătate cu cel pe care l-am adus din dreapta. Vom continua în acest mod până terminăm împletitura. După ce am terminat împletitura, îi tăiem capetele și o așezăm pe tava cu cercul desenat. Unim capetele și le strângem bine ca să nu se desfacă la cuptor. Eu voi face câteva floricele cu un aluat special. Dacă doriți rețeta la acest aluat, vă las linkul jos sub acest filmuleț.
Ungem toarta coșului cu amestecul de ou și o decorăm cu floricelele pregătite. Ungem și marginea cu ou și o decorăm și pe ea cu floricele. După ce am decorat marginea și toarta coșulețului, le vom coace la cuptorul preîncălzit la 165 de grade pentru aproximativ 25-30 de minute. După 25 de minute, le voi scoate de la cuptor și le voi unge imediat cu siropul pregătit. După ce s-a răcit complet, înlăturăm bolul și trecem la montarea coșulețului. Așezăm marginea cu grijă peste coșuleț și o prindem în scobitori. Pentru a prinde toarta de coșuleț, vom înfige câteva scobitori. Înfigem toarta în coșuleț și punem câteva scobitori și pe deasupra. Aveți grijă să nu uitați de scobitori și să aveți accidente neplăcute. Dragii mei, coșulețul este gata. Eu l-am decorat în grabă. Copilașii mei sunt foarte nerăbdători să-l mănânce. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și vă doresc să aveți parte de sărbători binecuvântate alături de cei dragi. La revedere!